Bine ați revenit la un nou episod de pe canalul meu. Este jocul Dabări 2K15 și acum intră domnul Money in the Bank, John Cena. Deși nu sunt eu joc cu CM Punk, pentru că e mult mai tare CM Punk decât John Cena. Ok, intră în ring, el ne arată că a câștigat el Money in the Bank, mare chestie. Și eu puteam să o câștig, dar am lăsat-o, l-am lăsat să câștige. Dar eu am altceva, am centura WWE, centura de la Raw. Și intră CM Punk, vedem că e mult mai bun decât WWE 2K14, WWE 2K15, mult mai tare. Vedem, intrările sunt mult mai bune. Așa, eu am centura WWE. Da. Și am băgat niște moduri pe acest joc. O să vină mai mulți oameni să mă ajute când sunt în probleme de-astea mai ciudate. Este un mod foarte reușit și WWE 2K15 văd că nu-mi dă lag la moduri. În fine, filmăm de 1 minut, 2 minute aproape. Ok, eu CM Punk și să începem cu niște manevre, să-i rupem mâna, să-i rupem picioarele, să rupem capul, să-i rupem tot. Eu uitați, pun presiune pe mâna lui. Bravo CM. Ok, o să fie o serie foarte lungă de WWE 2K15 pentru că îmi place jocul. Așa, John Cena se răzbună pe mine cu aceeași manevră cu care am început eu. Da. Da. Și CM Punk face o manevră foarte șmecheră. Nici nu știu pe ce butoane apăs. Adică atât de ciudat. John Cena mă atacă. Și am sărit de pe cor. O să-i arăt eu lui John Cena cine e cel mai bun. John Cena, puc în cap. I-am dat un pumn în cap să-l doară capul. Ok. Și o manevră foarte bună. Ce am făcut eu aici deja trebuia să-i fac pinul. Hai Cena, mai făm tu attitude adjustment acum. Să vedem. Oh. Și am făcut. N-a fost asta semnătura lui CM Punk. Da. Oh, și CM Punk. John Cena mă bate, dar arăt eu cine bate pe cine. I-am dat-o, așa. Scuzați-mă dacă se aude ceva, e papagalul meu care vorbește în momentul de față. Taci, așa. În cap. Aici am învățat. F2 cu F. Eu să o fac din nou. Oh. Ok. E un GTS
GTS Perform. Ok, o să-l ridic și o să-i fac GTS-ul, manevra de final. Nu mi-a ieșit și el... Nu, Attitude Adjustment! Am căzut. Nu e arbitru, John. Ghinionul e cu tine în momentul de față. Da. Acum, intră Big Show și v-am zis eu de modurile alea foarte bune. John Cena face semn să mai vină niște arbitri, dar nu o să iasă că Big Show face sulița. Foarte bine. Mama, semnătura lui Big Show, pum în față. Este terminat John Cena în momentul de față. Big Show iese. Big Show a ieșit. Și deja ăsta nu mai este un meci, este o conspirație. Deoarece John Cena... Ok. Da. Să vedem ce se va întâmpla acum. Pinul 1. Și cam nasol meciul ăsta. Hai să vedem Cena, cine e mai bun, cine e mai bun. Ok. Vreau și eu să fac manevra asta, nu știu pe ce. Pe R3 mi-a arătat ceva acolo. Și am dat-o lui Cena, are probleme foarte grave. Dar tot are putere să-mi facă o suliță. Acum vreau un shot la cât șafă, nu pot să mă vezi. Attitude Adjustment. Ok, mi-a provocat o durere la cap acolo, dar CM Punk se ridică, nu stă jos. CM Punk niciodată nu stă jos. Nu mă las, pentru că sunt mult mai tare decât ei. Ok, deci tot așa am niște probleme. John Cena își pregătește Attitude Adjustment și pot să mă ridic, gata, am putut. Da, ok. Deci e foarte nasol când te pune în niște situații de-astea, adică să te ridici de jos. Ok. Ia, Cena, ia bătaie. Cerem că îți dau bătaie. Ok, ție nu ți-am cerut nimica, Cena, să-mi dai și tu, da. Dacă vrei tu un mod special. Ah. Acum Cena sare de pe corzi. Și ia Cena o taie, că-s mai șmecher decât tine, mult mai șmecher decât tine. Și pin, am putut să-i fac un pin, dar nu l-am făcut și acum fac GTS. Nu se poate, iarăși am ratat GTS-ul și el îmi face manevra de submission. Intră Big Show, prietenul meu, de-aia am eu moduri. Da. Și i-a dat în burtă, vedem ce bine, cât de bine e jocul. Hai, domnule Money in the Bank, mai ești tu tare acum. Deci, acum aș vrea și eu să mă bat
lasă un Big Show, mă descurc și singur, nu spămpălău. Intră The Rock. Nu pot să cred. Și nu, The Rock îl bate pe Big Show, îl scoate afară pe My Friends. Nu pot să cred. Îi face semnătura. Oh, și am venit eu. Am venit eu. Ok. Și haide The Rock. GTS. Tu ești amețiș, o fac GTS. Cam atâta pentru astăzi. Eu am fost The Critical pe numele meu adevărat, Eddie.